Salutare! Sunt Vali, bine v-am regăsit. Astăzi avem un nou video pe canal și sunt foarte entuziasmat pentru că mi-a sosit ultima jucărie. Da, avem un nou telefon pentru că vechiul telefon a început să facă figuri și am fost nevoit să-l înlocuiesc și ce puteam să înlocuiesc decât cu un Note. Da? De ce? Pentru că acesta de aici este un Note 3 care și-a făcut treaba. Îl am de 3 ani și ceva, îl utilizez intens și a mers foarte bine până în ultimele 2 luni când a început să facă figuri. Așa că a trebuit să găsesc o soluție și să îmi fac rost de un nou telefon. Țin foarte mult la vechiul telefon. Am încercat multe lucruri înainte de a lua decizia de a-l înlocui. Chiar am făcut și un hardware reset, însă, din păcate, nu am avut noroc. Ce s-a întâmplat cu el? A început să meargă din ce în ce mai greu. Aveam multe laguri în aplicații, practic se blocau. Și un alt aspect foarte neplăcut era că se restarta din când în când. Am încercat și cu un hardware reset, cum am mai zis și pe blog în articol, însă nu a mers. Chiar și așa, după l-am curățat, l-am reinstalat, am încercat să nu instalez orice aplicație decât cele pe care le utilizez în mod frecvent, adică să-l țin cât mai curat, dar din păcate nu am mai vrut să dea randament. Bun, dar să trecem la unboxing și pentru asta am să pun ceva lumină aici și am să desfac țipla pentru că, după cum vedeți, lumina reflectă din cauza acestei țiple, ca să vedem și noi mai bine ce scrie pe cutiuța și să nu avem probleme de reflexii așa de mari, oricum avem. Hai că nu avem așa mari, cu țiplă și fără țiplă. Uf, de-abia aștept. Hai să deschidem un pic geamul, m-am încins. Sunt entuziasmat. Să vedem cum... uite așa. Așa e mai bine, e mult mai bine. Bun. Asta e cutiuța. De fapt e cutioaie, nene. E foarte mare. Telefonul a venit de la Vodafone. Da, a venit de la Vodafone. Și l-am așteptat cam o săptămână. Este un single SIM. Au fost și ceva peripeții. Inițial mi-au trimis un Samsung Galaxy S8 și
L-am simțit așa înainte să deschid coletul că parcă se întâmplă ceva. Mi se părea cutia prea mică și am avut dreptate. Mi-am deschis coletul și am văzut că de fapt în loc de Note 8 este S8. Bineînțeles că l-am returnat și am așteptat să vină acest diavol. Am mai așteptat încă o zi. Asta este. Se mai întâmplă. Până la urmă a venit. Dar hai să vedem ce găsim pe cutie scris. Vedem că este Note 8. Foarte modelul SMN 950F, da? Seria, culoarea black și avem aici toate frecvențele pentru care este bun. Ce avem aici? Avem așa, Galaxy Note 8. Dimensiunile, da, avem un ecran de 6,3 full rectangular, adică avem colțuri rotungite pe toate cele 4 colțuri. Deci un display Quad HD Plus Super AMOLED, da? Cameră dual pixel de 12 megapixel pe camera principală plus camera secundă selfie de 8 megapixel, da? După care vedem că telefonul este certificat IP68, deci putem să stăm liniștiți în cazul în care ne pică în apă sau în cazul în care ducem pe plajă, pentru că rezistă la apă și la praf. Nu recomand să faceți asta, adică să îl expuneți foarte mult la apă, dar el spune că rezistă, dar eu aș evita să fac chestia asta. Avem Iris Scanner, avem folderul Knox, aplicația protejată, securizată, pe care vă încurajez să o folosiți special pentru banking. După care aflăm că avem 64 de GB de memorie de stocare plus 6 GB de RAM. Așa, mai știe de wireless charging, bla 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 și cu căști AKG pe care neapărat vreau să le testez. Bun. Așa. Să oprim blițul de aici. Cam asta e cutia, cam asta este ceea ce scrie pe cutie. Hai să și focalizăm un picuț. Da, hai să vedem. Îl și desfacem. Am nimerit? Sau e? Mă simt ca la păpușile alea rusești. Desfaci din ce în ce mai o păpușă din ce în ce mai mică.
Da? Deci avem o cutiuță, o altă cutiuță și dacă nu mă înșel, trebuie să facem, uite așa. Asta a fost. L-am desigilat. Wow! În sfârșit, am luat contact cu telefonul. Frumos. Hai să-l punem așa. Aici și să vedem până să ne jucăm un pic cu el. Să vedem ce mai găsim în cutie. Bun. Bun. Avem pinul aici pentru desfacerea sertărașelor pentru a introduce cardul SIM și cardul microSD. Da? Pentru că avem și așa ceva. Probabil că înăuntru avem ceva manuale. Neinteresant. O să-l pun deoparte. Ce mai avem aici? În cutiuță. Încărcătorul. Da? Avem specificat fast charging. Dacă și reușim să focalizăm. Nu reușim să focalizăm pentru că avem niște țipă aici pe care vreau să dau jos neapărat. Pentru că nu incomodează. Hai! Afară fuga mașini. Bun. Bun. Adaptive fast charging. Asta îmi place foarte mult. Bun. Ce mai avem aici? Hai, e made in Coreea sau e made in China? China, hai. Da. Focusul de aproape cu acest telefon cu care filmez are ceva probleme. Filmez cu un J5 2017 și... Haide. Are o problemă de focalizare. Gata, am reușit. Am reușit. Deci avem, dacă văd bine, în fine, ar trebui să văd eu, dar nu văd așa bine, probabil că voi vedeți în filmare. 9V cu 1,5 sau 7 amperi. Acum să nu răzvie nimic că nu văd bine. Și 5V cu 2 amperi. Nu? 1,67 amperi la 9V. Cam așa. Hai să vedem. Ne folosim de bătrân sau nu ne folosim de bătrân? Să vedeți și voi cum fac eu pe... Acum văd, în fine, nu vedeți voi, dar văd eu. 9V, 1,67 amperi. V-ați văzut înainte, acum văd și eu. Și made in Vietnam. Da? Este made in Vietnam. Da? Nici Coreea, nici China e în Vietnam. Am mai văzut lucruri făcute de vietnamezi. Bun, ne trecem mai departe. Asta e încărcătorul fast charging foarte bine, deci se va încărca foarte repede. Bun. Focalizare. Ia să vedem noi să filmăm cu blitz. Totuși. Parcă așa este mai bine, nu? Bun, ce mai găsim în cutie? În cutie mai găsim un adaptor de la micro USB la USB Type-C. Da? Dacă ai un cablu micro USB cu un încărcător micro USB, folosești adaptorul ăsta și poți să-ți încarci telefonul, pentru că da, Note-ul are
conectorul de încărcare de tip C. Și mai avem un adaptor de tip OTG, cu ajutorul căruia putem să facem transfer de pe un telefon pe altul sau să adăugăm, nu știu, o memorie USB, cu ajutorul căruia putem să luăm informații sau să transferăm informații de pe telefon sau invers, de pe memoria stick pe telefon. Bun, ce mai găsim în cutie? Focalizare. În cutie, însă, acest sertăraș avem așa. Cablul, care este fast charging, evident, cablu USB Type-C. Aici avem penseta și câteva ace pentru vârful stilusului sau penului, da? Bun, scuze-ți un pic răcit. Ce mai găsim aici? Căștile AKG, da? Care știu că sună foarte bine. Hopa, mai așa. Să vadă și lumea în filmare, nu doar eu, nu? Focalizare. Și abia aștept să ascult muzică și să văd seriale pe Netflix. De pe Netflix. Bun. Și mai avem ceva aici. Mai avem niște rezerve pentru căști. Da? Niște rezerve de cauciuc pentru căști. Bun. Mai avem ceva? Nu mai avem nimic. Cam asta este tot ce am găsit în cutie. O cutie foarte bine compartimentată. Cutie de telefon premium, după cum vedeți. Așa, să le punem tot aici frumușel. Wow! E ce șansă! Trecem la jucăria principală. Înainte de toate vreau să remarc ceva. Voi vedeți că Note 3 este un pic mai lat. Mai lat decât Note 8. Hai să punem așa. Hai să punem așa. Să le aliniem. Da, e mai lat. Și chiar și ecranul un pic, vedeți? E aproape din cauza că este un ecran Edge, s-ar putea, dacă desfășurat fiind, să fie cam cât e ecranul de la Note 3. Dar este mai lung. Da? Bun, așa se vede mai bine. Mie îmi plac ecranele foarte mari. Aveam o problemă cu Note 3-ul pentru că, fiind un ecran foarte lat, ajungeam foarte greu la tastatură. Hai, trebuie să vă dăm un exemplu. Așa. În zonele astea de aici, da? Era destul de greu, sau sus, dar mai ales din cauza lățimii acestuia, ajungeam foarte greu în cealaltă parte. Și chiar dacă are o groază de tool-uri care te ajută să, de fapt, să micșorească tastatura, să duce într-o parte sau în alta, în funcție de ce mână folosesc, stânga sau dreapta, dar eu am ales să folosesc tastatura full pentru a vedea mai bine și din cauza asta, în anumite situații, când foloseam cu o singură mână, era destul de dificil să ajung în capătul celălalt al tastaturii. Bun. Așa. Se pare că acum nu o să mai fie aceeași problemă, pentru că ajung un pic mai bine, pentru că este mai îngust telefonul, însă pe partea de sus tot o să am o problemă în anumite situații. Nu mă deranjează chestia asta pe mine. Mie îmi plac telefoanele cu ecran mare. Am nevoie de ecran mare, de cât mai multă informație pe ecran.
Așa. Și este un lucru pe care mi l-am asumat. Dar să trecem la lucrurile interesante. Bun. Să îl oprim situația aici. Așa. Bun. Îi scoatem și noi țipla. Totuși avem o țiplă de protecție și pe față și pe spate. Hai să facem așa. Bun. Un pic de focalizare și să începem. Avem un ecran de 6,3 inch. Da? Foarte mare, arată foarte bine. Este un Infinity Display, da? Cu o rezoluție Quad HD+, adică 2960 pe 1440. Da? Deci o să avem o calitate foarte bună și din punctul meu de vedere, o rezoluție așa de mare nu este obligatorie sau necesară pentru un telefon. Practic, ochiul nu poate să distingă o calitate așa de bună pe un ecran așa de mic. Dar, de ce cred eu că optează, în afară de chestia de marketing, de ce optează producătorii să aleagă să pună o rezoluție cât mai mare pe un ecran de telefon? Pentru căștile VR. Am testat niște căști VR cu 7S, parcă, nu aduc aminte, și anumite, de fapt nu anumite, cam toată informația pe care o vedeai pe telefon era un pic pixelată datorită rezoluției telefonului. Probabil că o să vedem în scurt timp telefoane cu rezoluție 4K și ăsta va fi probabil motivul pentru care vor pune rezoluție 4K pe terminale, pe telefoane, pentru căștile VR, pentru a vedea cât mai bine conținutul multimedia pe acele căști. Bun, dar să trecem mai departe. Hai să ne uităm un pic pe față. Este foarte, foarte lucios într-o primă fază. Este de un negru da, este negru și te prinzi imediat că este obligatoriu să iei o husă. Da? Odată că ți alunecă din mâini, îți transpiră mâna pe el, da? Este sticlă, pentru că avem fast charging, da? Și este obligatoriu să te punem husă, cel puțin din punctul meu de vedere. Unii nu vor să facă chestia asta. Eu aleg să fac chestia asta pentru a proteja și ecranul și colțurile, pentru că se pot sparge foarte ușor sau, chiar dacă avem Gorilla Glass 5, se poate zgâria, o să-i pun și o folie. Așa că în plus lasă foarte multe urme și de-aia aleg să pun o husă ca să-l țin și mai bine, da? Să nu mai fie așa alunecos și să nu lasă urme. Dar hai să vedem cu ce este echipat. Da? Bun. Am spus de ecran, da? Pe față. Ce mai avem pe față? Avem o cameră de fapt avem nenumărate lucruri pe față. O cameră de 8 megapixel, dacă nu mă înșel. Destul de cu o calitate destul de bună din cât am citit și din cât am văzut și în alte review-uri.
avem speakerul, probabil că avem și senzorul de proximitate, mulți alți senzori în zona de sus. Așa. Nu găsim aici butoanele fizice, hardware, da? Nu mai există asta de odată cu Galaxy S8. Au dispărut, ele sunt în interfață pe ecran. Pe una din laterale avem butonul Bixby, da? Acesta este butonul Bixby și tastele de volum, plus minus, da? Mai tare, mai încet. Pe cealaltă laterală avem un singur butonaj, butonul de power, da? Sus să găsim probabil sertărașul pentru SIM, da? Pentru SIM și probabil și cardul de memorie microSD pe care îl atașăm. Și jos, ce avem jos? Bun. Avem conectorul jack de 3.5, portul USB de tip C, focalizare, difuzorul, speakerul, da? Și S-Pen-ul. Așa. Și S-Pen-ul. Bun, dar să-l punem la loc pe domnul S-Pen. Haide. Ok. Am ajuns și pe spate. Pe spate avem dual camera. Avem două camere de câte 12 megapixeli, da? Una cu diafragmă de 1,7 și una de 2,4. Focalizare automată pentru camera principală. Avem camera secundară cu zoom optic de 2 ori, foarte tare, de aștept să o testez. Și un zoom digital de 10. Deci, mamă, este un magnet de amprentă. Ia uite. Asta înseamnă sticla. Ce mai avem aici? Mai avem și încă un blitz și senzorul de amprentă. După cum vedeți, mai există deci zoom, focalizare. Da, deci senzorul de amprentă și senzorul de puls. Da, putem să ne luăm pulsul cu acest telefon. O să-l testez și să vedeți și voi și eu să văd ce măsurători de puls face. Eu aș da și stick-ul ăsta jos. Stick-ul respectiv avem IMEI-ul, seria telefonului și serial și cam atât. Bun. Am să dau jos stick-ul ăsta. Pesc aici. Bun. Și ce să facem? Să-l pornim, nu? Să-l pornim sau nu-l pornim? Așa. Arată wow. Arată wow. Pare să fie ceva mai subțire. Da? Uite, respectiv. Este și un pic mai lung, da? Avem un display nu 16 pe 9, 18,5 pe 9, deci aproape două pătrate egale. Deci foarte mult conținut pe ecran și în special pentru video. Ce nu-mi place aici la difuzorul ăsta, că e așa, dacă îl ții așa și nu folosești căști, vrei să auzi la el, cam obturezi
orificiile de unde iese sunetul și nu prea e ok. Focalizare. În rest, dacă îl ții așa cu o mână, nu ai nicio problemă. Dar de obicei când te joci, cam asta e poziția, da? Și trebuie să ai grijă că nu o să se audă. Bun. Aha. Bun. Hai să vedem cum se desface sertărașul unde băgăm simul înainte să-l pornim. Haide! Da? Că sunt curios. Haide, recunosc că este milă de el și mă port gingaș. Bun. Am apăsat, a făcut click, a ieșit un pic sertărașul. Haide, curaj, găină că te tai. Bun. Avem sertărașul unde băgăm nano-SIM-ul și memoria micro USB. Da? Cam asta este. Foarte tare. Cum au reușit ei să facă chestia asta waterproof? Nu-mi dau seama, dar sunt foarte, foarte tari. Deci cam așa arată. Sertărașul este în partea de sus. Nu-mi dau seama de ce au ales să pună sertărașul în partea de sus, dar asta e. Finisaje foarte bune, practic. Are mici, uite aici se termină ecranul, da? Are o mică margine într-o parte și în alta, practic unde sunt butoanele. Nu este perfect curbat telefonul. Hai că focalizase. Bun. Așa, hai că te-am pe clicul de aici. Se vede? Da? E o margine aici și o margine în partea asta, micuță. Destul de dificil. Sper că să fac rost de o cameră mai performantă cu care să fac și filmări. Bun. Deci avem 4G, LT, da? Avem Wi-Fi atât pe 2,4 și pe 5 GHz. Deci avem A, B, C, G și AC, direct Wi-Fi, NFC, Bluetooth 5.0, Smart Switch, sincronizare cu PC, GPRS, GLONASS, Beidou. Am uitat să verific câtă memorie am pe telefonul acesta cu care am filmat până acum și am rămas fără memorie, așa că bătrânul Note mă salvează încă o dată și facem filmările cu el de aici înainte. Bun, vorbeam despre GPS, care are și Galileo. Deci GPS, GLONASS, Beidou, Galileo. Da? Curios este faptul că nu știe de MHL. Da, ce-ți mai trebuie dacă ai direct Wi-Fi? Este suficient. Mă aștept să avem o focalizare mai bună pe telefonul ăsta. Așa. Bateria.
Bateria, din specificații, avem multe ore de convorbiri, de redare audio, Wi-Fi, 3G, conectare de 3G, 4G și așa mai departe. Hai să vă enumăr ce scrie un watch de la Samsung. Până la 12 ore pe 3G, până la 13 ore pe 4G, până la 14 ore pe Wi-Fi, 16 ore de redare video, audio 47 de ore și multe alte chestii de genul ăsta, și asta datorită unei baterii de 3300 de mAh. Sunt tare curios că tot să mă ține pe mine bateria cu telefonul ăsta. Bun, ce mai avem în specificații? Mai avem USB-ul tip C, da? Căștile care de-abia aștept să le ascult. Avem focalizare, avem, scuze dacă... Așa. Și cam atât. Îi dăm drumul? Îi dăm drumul? Hai să mai vorbim un pic despre S Pen. Hai să vorbim un pic despre S Pen. Au schimbat designul la S Pen. Hai să reușim. Hai să scot pe asta de la telefon de aici. Hai, lasă. Focalizare. Dimensiunile sunt asemănătoare. Hai să vedem ce avem aici. Da? Asta e de Note 3, asta este de Note 8. Avem aceleași dimensiuni, lungime, grosime, vârful este un pic mai alungit la Note 8. Da? Partea de sus nu mai este din aluminiu, este din plastic. Avem acest... stai! E un pic mai micuț. Da, doar dacă apăsăm butonașul și îl scoatem, este aceeași lungime. Avem buton și pe unul și pe altul. Da, doar că este mai mic pe penul S8, de la S8. Bun. Poți să-ți creezi gif-uri, sunt o groază de lucruri pe care le poți face cu acest telefon, inclusiv cu S Pen-ul. Camera duală cu zoom optic, aștept să testez. Captur, efectul de bokeh ar trebui să fie super tare și numai, gata, îi dăm drum. Sunteți pregătiți? Da? Bun venit! Hai să alegem și noi. English, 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 English. Ok. Start. Hai să și focalizăm un pic totuși. Bun. Auto reconnect. Hai să băgăm și parola. Așa. Nu vă arăt și vouă parola mea. Acolo. Aveți răbdare un picuț. Ia să connect. Și băgat-o bine? Nu am băgat bine.
pare că n-am băgat bine. Da. Mai băgăm o dată. Ia să vedem. Connecting, asta vreau să aud. Și să văd. Ei, na. Ce făcuși, Dorel? Ha, gata. A treia a fost cu noroc. Bun, sunt conectat. Next. Nu știu ce... Suntem de acord. Nu vreau cu asta. Așa. Marketing information, next. Începem cu update din prima. Trebuie să mă conectez pe Google. Bun. Încă o dată. Așa, sper că... am nimerit-o din prima. E gri, că n-am ce face. Așa se vede mai bine, nu? Avem lumina la ecran de suficient. Ce avem aici? Restore your apps and data from the last device. Last user 1 days ago. Bun, don't momentan, pentru că o să fac un backup și după aia. Protect your phone, set up your... da. Deci avem așa. Recunoaștere facială, fingerprint scanner, iris scanner, pin și no thanks. Momentan o să mă duc pe no thanks și o să le setez după. Pentru că momentan vrem să vedem cum se mișcă telefonul. Ce găsim pe el pe aici. Backup. Nu vreau să fac backup. Nu vreau să fac. Ok. Hai. Așa. Google Assistant vrea să mă ajute. Momentan trecem peste acest pas și să vedem înapoi, să vedem ce sunt essential apps aici. Zonga, Cinemagia, Vodafone Accessories. Bun, hai să-i dăm next. Samsung account. N-am să mă conectez acum în Samsung account. O să fac chestia asta mai târziu. Skip. Băi, frate, până ajung să utilizez telefonul ăsta îmbătrânește. Get your content.
după o să mă joc cu el și o să-mi transfer de pe telefonul vechi pe telefonul nou. Features, secure your stuff, set screen layout, get weather forecast, nu știu ce, consent nu știu ce, hai finish. Că nu m-am răbdare. Ok. Și în sfârșit, după câteva minute de setup, avem ecranul și putem să ne jucăm cu el. Hai să vedem ce avem aici. Play Store-ul începe să își instaleze niște aplicații. Vedem vremea, sunt 12 grade afară, frate, în iarna, în februarie. Bun. Nu ne uităm aici, că nu ne interesează. Și îl lăsăm să termine instalarea de aplicații și intrăm un pic în meniu, după care o să verific un update, să vedem un update de Android. Hai să intrăm în setări, că sunt curios. Ce avem aici? Se vede? Setările de connection, sunet, notificări, display, wallpaper and themes, advanced, device, maintenance, apps, lock screen, cloud, account, Google, accessibility, general management, software update, user manual și about phone. Aici vreau să intrăm în about phone. Unknown number, normal, că nu avem SIM. Status, focus. Nu avem nevoie că nu avem SIM, legal information, device name, Galaxy S8. Modelul vedem și aici. Da, este un single SIM. Software installation. Hai să vedem. Software installation avem. Deci vine cu Android 7.1.1. Samsung Experience version 8.5. Pe Galaxy J5 avem 8.1 la Samsung Experience. Deci foarte aproape. Ce mai găsim aici? Găsim versiunea de Linux și alte informații despre software. Și patch level este pe 1 decembrie 2017, da? Deci avem 2 luni și un pic de când mai avem update. Încă nu a terminat Play Store de instalat aplicații, așa că mai așteptăm un pic cu update-ul, dar hai să vedem. Hai să vedem totuși în memorie, să vedem ce memorie disponibilă avem, chiar dacă avem 64 de GB de stocare, să vedem cât putem utiliza. Din ce am citit, liberă este undeva la 50 și ceva de giga, dar sunt foarte curios să vedem ce îmi spune device-ul acum. Dacă și găsim wallpaper advanced, maintenance, battery în memorie, uite aici. Da? Hai. La memory. Bun. A stat un pic să calculeze și ne spune că avem 1,8 GB de sistem utilizat și available, asta e memoria RAM, scuze, 3,4 GB de memorie RAM și reserve 797. View more. Dar pe mine mă interesează memoria de stocare, băieți, unde e memoria de stocare? Nu memoria RAM. Ok. Storage. Mai trebuie să-mi pun pe
focalizare. La story ce am ajuns? Avem sistemul care folosește 13,1 GB unnecessary data 1,8 mega și what the... Hai, focalizare să vedem și voi pe acum zi, da? Bun, și available avem 50,9 GB. Eu zic că e destul de binișor. Da? Și până acum audio avem 4 mega și apps avem 7,700 de mega. 717 mega. Bun. Până termină de instalat, hai să vedem ce aplicații. Deci trebuie să facem swipe ca să putem să ajungem în zona de aplicații de apps. Haide. Bun. Să fac un stop. Așa, i-am dat stop ca să să filmez fără blitz pentru că nu prea vedeți bine. Mă bazez pe luminositatea ecranului. Ia să vedem. Cam mare. Luminositatea, hai să dăm așa. Ca să puteți vedea mai bine ce este pe ecran. Zoom. Focalizare. Bun, cum spuneam, ca să ajungi la aplicații trebuie să dai swipe în sus și aici găsim aplicațiile care vine Note 8. Un pic de focalizare, avem aplicațiile Vodafone, v-am zis că este un telefon de la Vodafone. Ce avem aici în aplicații? Stat, mai Vodafone accesorii, Cinemagia și Zonga Back. Avem suita Samsung cu câteva lucruri interesante pe aici. Suita Google. Da. Ce mai avem aici? Microsoft, Lifestyle, Facebook-ul și Instagram-ul și alte câteva aplicații. Play Store, YouTube, Maps, Google, Chrome, Samsung Member și folderul, în fine, și alte locuri, printre care și folderul securizat Knox, pe care eu să-l folosesc, dar nu acum. Bun. Hai să vedem. A terminat. Pare să fi terminat. A terminat. Mai avem aici. Hai să ne intrăm în Google Play Store să vedem ce își mai instalează Gigel. A terminat. Hai că a terminat. Bun. Hai să vedem. Ne ducem în setări. Să vedem dacă telefonul, software information, nu, scuze, model, status, nu știu ce, pac, plafon, software update. Download, mamă. Oreo? Hai, avem Oreo sau nu avem Oreo? Oho, e cam micuț pentru Oreo, dar este un update, hai să vedem. Îi dăm download și îl lăsăm să se descarce și să instaleze. Dacă reușim să facem și zoom, hai să punem un pic de lumină ca focalizare. O să fac un fast forward aici, ca să ne așteptați.
instalat. Deci s-a descărcat și acum trebuie să îl instalăm. Instalăm. Finish. Am avut ceva probleme de focalizare în timpul update-ului. Așa. Însă, într-un final am terminat update-ul și sunt foarte curios ce avem aici. După... Așa, încă finishing. Hai. Încă mai durează, se lasă așteptat. Bun. Mai așteptăm atunci. Bun. A terminat. Hai să vedem. The device is updated. Bun, hai să vedem ce ne scrie la update. Scuze-mă. Nu aici vreau să intru. Software update. Scuze, nu am băut. Dacă și focalizăm, software information. Practic avem aceeași versiune de Android, doar că au fost mici locuri de securitate, da? Deci avem update-ul de la 1 ianuarie 2018, este un page level. Așa, și să vedem dacă cumva, dacă mai încercăm un update manual, se mai întâmplă ceva. Nu, asta este versiunea curentă, să sperăm că în viitorul apropiat va veni și Oreo pe el. O să facem un software update, eu așa. Să vedem. ESP-ul este, mă atenționează că ESP-ul este scos, hai să-l și băgăm. Dacă bagi ESP-ul de la Note 3, n-are cum să intre, că este mai subțire, normal. Gata. Bun. Hai să vedem. Dacă ne ajută blitzul, uite că ne ajută, focalizarea e mult mai bună dacă filmăm cu blitzul, să-l țin un pic mai oblic, ca să nu repete lumina de la blitz și să vedeți mai bine și voi. Okidoki. Hai să vedem ce poate camera. Efecte, stânga, dreapta, modele, efecte și așa mai departe. Ok, am înțeles, swipe-ul stânga, dreapta.
Nu vreau să dau location tag momentan. Live focus. Hai de capă. Îmi pare rău că nu pot să filmez cu el acum, pentru că ar fi avut filmarea ar fi avut o calitate mult mai bună. Are o focalizare și este o claritate foarte bună. Hai să vedem. Unde e? Autofocus aici. Da, vedeți ce autofocusare? În fine, nu face autofocus în auto care filmez ca lumea. Dar pe telefon se vede sticlă. Se vede foarte, foarte bine. Focalizează foarte rapid. De foarte aproape, uite aici nu. Este prea aproape și pentru Note. Dar aici se vede foarte, foarte bine, clar. Deci foarte bine focalizare. Live focus. Foarte bine. Bun, cam asta este camera. Da, avem setările. Hai să vedem. Picture size. Bun, hai să apropiem un pic și ca să vedeți și voi. Picture size. 4:3. Eu sunt adeptul fotografiilor și a filmărilor de tip 16:9 sau cred că e suficient 16:9, nu chiar 8,5:9 cât are display. Scade cu cât schimbi modul de captura imaginii, cu atât scade calitatea, dar este arhi-suficient. Arhi-suficient. Eu zic că rămân la 16:9 la 9,1 megapixel, pentru că aș vrea să am cât mai multă informație pe ecran. Bun. Video size Full HD și putem să mergem până la Ultra HD. Momentan îl lăsăm așa, putem să mergem și la Full HD cu 60 de frame pe secundă. Da? Hai să facem chestia asta. Și ce mai avem pe aici? Tracking, nu știu ce nu putem să facem acum, este inactiv pentru tipul ăsta. Ia să vedem. Ultra HD. O să mă joc el și în review, o să spun clar că tracking este activ. HDR off, picture size, eu vreau 16:9 pentru front camera, video size, ce știe, Quad HD. Deci putem să registrăm la calitate QHD cu camera frontală. Unde salvez, dacă vreți să facă preview după ce facem poze, nu vreau chestia asta. Shooting method, tape the screen, show pan, da, vreau să arăt arma sau heat sensor, să apăs pe senzorul de puls sau îi zic senzorul de temperatură, heat, ok. Invers. Așa. Ce mai avem aici la cameră? HDR, auto, vizibilitate, grid, location, preview pictures, quick launch, voice control, floating button. Floating button-ul ăsta nu îmi place să vă arăt că am treaba cu el. Adică avem un buton cu care putem să activăm înregistrarea, să putem face poze, da? Și să-l punem oriunde ne dorim noi, ca să ne fie cât mai ușor să-l accesăm. Am pus mâna pe el.
o altă parte interesantă, uite, poți să faci, poți să faci, nu puteai, da. Cannot take brush. Nu merge asta. Ok, jucăm un pic și altă dată și asta este funcția respectivă, focalizare și noi un pic. Așa. Am să scot button, volume key, reset și contact. Bun. Bixi Vision. Lasă-mă Bixi momentan, o să ne jucăm atât cu Bixi. Ce mai știe? Să vedem. Hai să vedem ce mai știe. Avem setări de auto, slow motion, să face filmări în slow motion, foarte mișto. Virtual shot, modul pro, da? Panoramic, să facem poze panoramic. Haide. De ce am ieșit? Scuze. Nu vreau asta. Nici asta nu vreau. Bun. Haide. Bun. Deci așa putem să dăm schimbăm de la o cameră în alta. Așa putem să intrăm în tot felul de setări. Schedule, Deep Focus, Classic și pe auto. Da, stickere. Putem să punem tot felul de stickere. Nu vrem stickere. Nu vrem niște tări de astea. Ce avem aici? Age panel. Nu vrem momentan age panel-ul. Bun. Zoom înapoi. Live focus. Background. Așa, hai că nu vrem live focus. Bun. Deci dacă vrem să ne folosim de tot ecranul, avem butonașul ăsta aici, pac, și marginile dispar. Vedeți? Rămân, voi vedeți asta? Rămân butonașele de setări, da? Asta este blitzul. Vedem și noi pe tot ecranul, că da, doar de asta avem ecran mare. Să vedem pe tot ecranul. Bun. Hai să vedem ce mai avem aici. O rămas seama panoramic. Food. Și putem să mai descărcăm alte lucruri. Hai pe video, ok. Start. Spot, shot. În mod normal asta ar trebui să fie rear camera, animation, GIF. Și asta, că sunt frumoșele. Și... hai. Ne mai descărcăm un pic top free. Top paid, new... nu ne mai interesează restul. Bun. Și după cum vedeți, aici apar și celelalte pe care, opțiuni pe care le-am descărcat. Să vedem slow motion video. Chiar dacă merg eu repede așa. Puf! Ia să vedem.
că și focalizam ce bine era. De ce? Hai să vedem. De ce licări așa gel? Nu vreau să vedem așa. Hai să filmăm normal. Foarte tare. Hai să vedem detalii aici. Filmează foarte, foarte bine. Și calitatea imaginii și cum se vede pe ecran este fantastic. Bun. Next. Hai să vedem ce mai găsim interesant aici. Prin aplicații. Panel, putem să-l setăm și să punem butoane și sau să setăm o zonă de notificări. Bun. Îi dăm skip. Și aici deja avem niște aplicații predefinite în această zonă. Aici putem să punem contacte sau aplicații pe care să le accesăm direct din aici panel. Bun. Ne anunță că să swipe. Hai să vedem, să ne jucăm un pic și cu finger scanner. Hai să vedem. Continue. Trebuie să selectăm o parolă înainte. Hai să selectăm o parolă. Dau cu degetul pe aici. Nu prea îmi place mie chestia asta cu... Trebuie să apăs, uite așa, uite așa, uite așa. Până ajunge la 100%. Dacă și focalizez un pic, ar fi bine. Și să-mi învețe... mi-a învățat primul deget, da? Ok. Select display option to notify the lock screen. Da. Am adăugat primul deget. Și să-l închidem. Deci acum nu poate decât cu apăsare de ecran. Și instant. Să mai facem o dată. Deci nu trebuie să... Poate să fie și închis, da? Este închis. Ne lasă cu... Și apăsăm. Vedeți? Asta e o problemă. Pentru că butonul meu, degetul meu este pe senzor sau pe cameră, nu pe senzorul de puls sau de hit senzor. Nu pe așa. Și ne uitându-mă, am tendința să apăs pe altceva. Ia să vedem. Vedeți? Acum am nimerit. Am nimerit, dar există posibilitatea ca nu tot timpul să nimeresc, având în vedere că avem un telefon destul de mare și, de exemplu, dacă îl țin așa în mână, hai să dăm un pic mai așa. Bun. Deci dacă îl țin așa în mână, lejer, normal, cum ar trebui să-l țin, eu nu prea ajung la acest senzor. Vedeți? Greu ajung aici.
să-l aduc mai în centru. Degetul, telefonul, să-l las mai jos. Chiar și cu dreapta, eu sunt stângaci. Hai să vedem cu dreapta. Cu dreapta este un pic mai bine, doar că tot trebuie să-l las mai jos. Telefonul. Deci, eu aș fi pus senzor de amprentă undeva pe aici. Mai jos. Asta e o problemă pe care o văd în momentul de față. Și probabil că nu o să folosesc senzorul de amprentă decât în anumite situații. Degetul ăsta încă nu l-am învățat, așa că trecem pe stânga. Și, dar e foarte rapid, da? Ia, fac. Hai. E foarte rapid. Bun. Cam asta este cu unboxing-ul și cu mini-prezentarea telefonului. Sper că v-a plăcut, că a fost util și dacă aveți întrebări, vă aștept comentarii atât aici pe canal cât și pe blog legat de testele pe care vreți să le fac cu memorie. Bun, suntem la final. Dar înainte de toate am uitat să... senzor de amprentă, haide. Să facem un mic test de internet. Să vedem cum se mișcă, dacă scriu și corect ar fi bine. Și hai să vedem și pe YouTube un pic, să vedem cum merge. Nu mă interesează asta. Swipe, YouTube. Lasă-mă duc ca am nevoie de YouTube. My channel. Hai să vedem. Videos. Un pic mai tare. Haide, mă! Hai să închidem un pic lumina. E pe tot ecranul, doar că am eu o filmare care nu este... Hai să... că nu vrem să ne conectăm cu... Încercăm să ne conectăm. Bun, avem o filmare pe tot ecranul.
vedeți imaginea e pe toată introducată să... Acesta este pentru și despre utilizarea animalelor. Mai exact despre cei care au animale de companie, un cățel. Ia să vedem. Stai și înainte. Și care... Este o funcție mai au nevoie de o pauză. care se activează și face ca imaginea să se ducă pe tot ecranul, da? Fără să rămână acele margini care eu, din neatenție, cred că am dezactivat-o. Hai să căutăm un pic. Sunt curios. Hai. YouTube. Erau punctulețele sau... nu, asta. Asta sunt altceva. Hai să vedem. Are you listening? Yeah. Yeah. Așa. Deci putem să facem zoom pur și simplu ca să trăgând de ecran. Foarte tare, nu? Și astfel să avem pe ecran mai mult spațiu, să vedem un video super. Da? Deci cam așa funcționează. Hai, l-am închis. Cam asta e cu internetul și cu... Bun. Și ca să facem o mică recapitulare, da, avem un super telefon, un ecran Super AMOLED de 6,3 inch, Dual Edge, da, deci pe margini, Multiview, ecranul se poate împărți în mai multe, e o funcție care a fost preluată și de la Note, era și chiar și Note 3 care filmeze acum poate să facă chestia asta. Ce mai știi, avem camera cu zoom optic, da? A doua camera pe spate, poți să-ți configurezi singurel GIF-ul cu ajutorul S-Pen-ului, filmezi, selectezi și îți faci un GIF-uleț frumos. Ce mai poți face? Poți să-ți faci, să-ți iei notițe fără să-ți deblochezi ecranul. Da? O să testez funcția asta în Full G-View. Să punem S-Pen la loc. Avem, apropo, da, avem încărcare wireless. Vreau să și testăm. Am aici un wireless charger, fast charger. Este fast chargerul care a apărut odată pe PS6.
adus cablul. Trebuie să iau cablul. Gata, am adus cablul. Ar trebui să meargă. Nu l-am testat până acum, deci n-am avut când să-l testez. S-a pus. Așa. Bun. Sper că avem problemă cu unul din cabluri. Ia să vedem. Avem fast charging pe wireless charging. Ia să vedem noi. Hai, dublu tac, așa. Deci hai să apropiem un pic. Recurgem la măsură extremă. Focalizăm. Deci avem fast charging pentru wireless charging, da? 29% în aproximativ 2 ore și mai rapid 2 ore. Uite, o venim și aici. Dacă și focalizăm un pic. Haide. Două ore și 28 de minute. Hai că trebuie să-mi deblochez acum. Și bineînțeles trebuie să folosesc degetul la mâna stângă. Așa. Bun, m-am deblocat și ne uităm și noi aici așa. Și ne spune că avem 2 ore și 28 de minute până se va încărca full pe încărcătorul wireless. Bun. Deci funcționează și cu un adaptor de wireless ceva mai vechi. Nu mă așteptam altfel, probabil că folosind adaptorul pentru Note 8, care este același pe care îl folosesc și telefoanele S8, va funcționa cel puțin la fel de bine, dacă nu mai bine. Așa. Și pentru că v-am promis că eu nu o să-l folosesc fără husă, da? Hai să testăm și o husă micuță pe care am cumpărat-o odată cu telefonul, pentru că am vrut să o am din prima zi. Fără să plec cu telefonul din casă, fără să-i pun husa. Ia să vedem. Am ales să folosesc o husă transparentă. E ceva de genul ăsta și care să-mi protejeze colțurile astea. Da, chiar și așa. Când dau așa, îmi protejează. Zoom, foc, focalizare. Da? Sper că la următoarele review-uri nu o să am probleme de focalizare. Bun. O să am probleme de focalizare, pentru că o să folosesc noul Note 8. Bun, cam asta mi acoperă toate marginile. Uite, mai puțin aici. Partea asta. Deci dacă cade așa telefonul, cade direct pe ecran.
am ținut să am o husă care să nu mi-a luat ce să am telefon care să l aduce din mână și să îmi protejeze cumva colțurile. Și cam așa arată. Singur de amprentă, nu am probleme. Singura chestie pe care acum o realizez este protecția ecranului. Are o margine aici și a ieșit un pic mai mult în evidență, adică dacă ar cădea perfect așa, va cădea pe aceste două margini și nu direct pe ecran, pe display, că sunt astea sunt un pic ieșite în afară. Nu știu dacă voi vedeți chestia asta. Însă cam așa trebuie să se întâmple. O să fie perfect. O să pice mai la stânga, mai la dreapta și e posibil să atingă cu display-ul de suprafața de care se va lovi. O să-i pun și o protecție de sticlă, sper să găsesc una care se potrivească cât mai bine. Cam atât despre unboxing și de mini-prezentarea noului Note 8, noua achiziție care îmi va înlocui bătrânul Note 3. Deci avem ecran de 6,3 inch, Dual Edge Super AMOLED, funcție de multi-view, împarte ecranul mai multe, dual camera pe spate de 12 megapixel cu zoom optic 2 ori, camera de 8 megapixel pe față, autofocus la ambele, plițul este doar pe spate, avem scanner de amprentă, avem recunoaștere facială, scanner de iris și multe alte lucruri interesante, inclusiv senzor de puls. Încărcare wireless, rezistență la apă și praf și nu în ultimul rând compatibilitatea cu Gear VR de la Samsung și o baterie de 3,300 mAh. Cam asta a fost. Sper că v-a fost util acest unboxing. Dacă aveți întrebări, dacă aveți comentarii, vă rog să le lăsați în secțiunea de comentarii de pe canal sau pe blog. Și nu uitați să dați un share sau să vă abonați la canal sau un like, că nu strică niciodată. Toate cele bune!